Dacă Hristos chiar a înviat, ne-am așteptat să observăm anumite evenimente, lucruri neobișnuite, undeva în anii 30-33, corect? Am dat peste o informație interesantă și chiar aș fi curios să știu părerea ta. Nu o informație din Scriptură, ci din Talmud, o sursă iudaică, da, necreștină în mod evident. Haideți să vedem ce spune citatul și apoi doar să comentez. Vorbind despre ziua ispășirii, textul spune așa: că în timpul mandatului lui Shimon ha-Tzadik, sorțul pentru Dumnezeu a apărut întotdeauna în mâna dreaptă a marelui preot. După moartea sa, a apărut doar ocazional. Și acum spune așa: dar în timpul celor 40 de ani dinaintea distrugerii celui de-al doilea templu, da, templul a fost distrus în anul 70, și aici spune în timpul celor 40 de ani dinaintea distrugerii templului, adică începând cu anul 30, sorțul pentru Dumnezeu nu a mai apărut deloc în mâna dreaptă a marelui preot. De asemenea, fâșia de lână purpurie, care era legată de capul țapului trimis la Azazel, nu a devenit albă, înainte devenea și de atunci n-a mai devenit, iar lampa cea mai vestică din candelabru nu a ars în continuu. În timpul celor 40 de ani, dinaintea distrugerii celui de-al doilea templu, adică începând cu anul 30, iudeii recunosc că s-a întâmplat ceva. Aveau loc anumite semne în ziua ispășirii și din anul 30, timp de 40 de ani, semnele care aveau loc înainte, chiar și întâmplător, n-au mai avut loc deloc. Da? Și chiar dă exemplu acel sorț care nu mai cădea în mâna dreaptă, cu fâșia de lână purpurie, care devenea albă ca semn că păcatele au fost iertate, acum n-a mai devenit, și ultimul lucru menționat cu acea lampă mai vestică din candelabru, care nu mai ardea continuu. 40 de ani, adică începând cu anul 30. E ca și cum Dumnezeu spune că jertfele lor nu mai sunt acceptate. Bineînțeles, Talmudul, oamenii caută să ofere un răspuns la lucrul acesta, de ce, sau un motiv pentru care acele semne, începând cu anul 30, nu au mai avut loc. Dar coincidența rămâne. Hristos a murit în aceeași perioadă în care iudeii spun că s-a întâmplat ceva fundamental în religia lor și Dumnezeu nu le mai accepta jertfele. Dacă ești sceptic, chiar sunt curios de părerea ta în legătură cu această întâmplare. Scrie-mi în comentarii. Iar dacă ești creștin, bucură-te. Jertfa pentru păcatele oamenilor a fost acceptată. Pe data viitoare.